ce bine m-am nu știu cine arată aici. O să tac până... Stau o pauză până găsesc mașina Iacobului care vine cu cer. Poate nu știu cum se numește, dar ok, hai. Gata, frate, am găsit. Am găsit mașina. Uitați, pe aici, pe unde e. Uita, nu, mașina mă părut. Cu voi zice, mereu să fac plăți în vreo. De ce? Că am spus jocul ăsta nu vrei. Nu știu de ce, dar câte like-uri ce se strânge? Cred că 1000 de like-uri. Hai că au... Acum ce mai multe, că eu fac mai multe episoade acum. Da, mă, că asta și nu mai este. Asta e foarte... La viteză, dar nu pentru viraj. De ce v-am zis asta? Vă luați un aspirator. Nu! Nu las că nu vorbim. Rapid să vedem și asta. Ma, ce rasistă, dar să rămână rapid. Nu spune ce aici. Nu spune ce aici. Da, nu, că vine ala. Mamă, am murit, nu te crezi, fraților. Am murit. Nici eu nu cred la asta e, ce spun. Mai mor din când mă spun. Eu nu sunt chiar așa de puțin și nu mai mor. Am zis să nu mai fac cum se numă? Să dau în poliție. Când eu la poliție să dau în poliție. De ce? Că nu știu. De ce? Nu știu ce. De ce vreți asta? Sau mașina de aia care nu pot. Nu știu că ce e la. Am găsit o mașină. Sigur, yay! Măcar e asta care aveți la el. Nu știu mai ușor. Nu vedeți cât motorul are? Deci uitați-vă jos acolo. Nu știu. Asta până și minte, dar...
poziție cu... Nu! Nu se putea, nu? Repede, ridică-te! Dai! Oh, dai, uitează că-i tot băiul dacă nu mă știu ce să fac. Bă, nu știu birou. Bobby! Vezi că te-am mișcă birou, Constanța. Deci ce trebuie să ne tare? Cum a murit? Zicem și mie. Deci, cam acestea au fost clipul. Mamă, 6 minute au trecut. Deci, cam acestea au fost videoclipul. Și pa, pa, la revedere, vă pup, 1000 de like-uri. Pa. Nu,